Povestea lui Moș Crăciun. Cândva, la marginea unui oraș, trăia un meșter bătrân care făcea jucării. Tot anul meșterea la ele cu dragoste și răbdare. Erau minunate și nu se asemănau una cu cealaltă. În ajunul Crăciunului, bătrânul meșter pleca din oraș să-și vândă jucăriile. Oamenii din acel oraș nu erau prea bogați, așa că meșterul le vindea jucăriile pe mai nimic. Dar asta nu-i scădea cu nimic bucuria de a face jucării de care copiii să se bucure după datină, în dimineața de Crăciun, până într-un an în care meșterul vânduse toate jucăriile și se întorcea spre casă. La marginea orașului s-a oprit să privească o fereastră. Știa că acolo locuiește o familie tare săracă și se întreba ce jucării ar fi primit copiii. 3 copii visau cu voce tare. Dacă am avea un soldățel de plumb, numai unul, mi-ar fi de ajuns. Bătrânul știa că nu mai avea nicio jucărie și tare ar fi vrut să le dăruiască, măcar una. Dar ce minune! Tocmai un soldățel de plumb răsărise, nu se știe de unde, în fundul sacului, și astfel dorința celor 3 frați sărmani s-a împlinit. În drum spre casă, bătrânul se gândea: aș vrea să fac cât mai multe jucării, încât să dăruiesc câte una fiecărui copil din lume, dar mai ales celor sărmani, cărora n-are cine să le cumpere. Și cum mergea așa, văzu în zăpadă un pui de căprioară care îl privea cu ochișorii triști. Sărmană făptură, ce te doare? Se pare că puiul se rănise la un picior. Cum a știut și cu ce a avut la îndemână bătrânul, i-a legat rana și l-a ajutat să se ridice. Atunci făptura cea gingașă i-a vorbit cu glas limpede, ca și de copil. Acum văd că ai o inimă bună, dorința se va îndeplini. Ca din pământ a apărut o sanie fermecată, purtată în zbor de niște reni minunați, și bătrânul s-a înălțat cu ei în slava cerului înstelat spre o lume de bazme. Chiar și hainele lui sărăcăcioase se preschimbaseră în niște haine neobișnuite de culoare roșie. N-ar fi putut spune când și pe unde l-a purtat sania fermecată. Într-un târziu a simțit cum coboară lin într-un ținut înzăpezit, unde l-așteptau căsuță cu ferestre luminate. O mulțime de pitici, ca și cei din povești, l-au întâmpinat bucuroși. Piticii erau harnici și îndemânatici, gata să se apuce de treabă. Materialele se găseau din belșug, căci nu se știe cum se înmulțeau mereu și nu se terminau niciodată. Iar bătrânul meșter, priceput, îi îndruma pe petici și împreună făceau jucării, mereu mai multe și mai frumoase. Pentru fiecare copil din lume exista jucăria care și-o dorea. În dimineața de ajun sosesc colindătorii. La fiecare casă îi aduc vestea minunată a nașterii Domnului și urează un an bun și îmbelșugat. Este noaptea în care visele copiilor se împlinesc. A doua zi, în dimineața de Crăciun, în jurul bradului împodobit, bucuria nu-și mai are margini. Niciunul dintre ei n-a fost uitat. După numele sărbătorii, copiii i-au pus numele Moș Crăciun, acelui meșter, și așa a rămas până astăzi. De aceea, în zilele Sfintei Sărbători, când stăm cu toții în jurul mesei încărcate cu bunătăți, nu trebuie să uităm pe cei sărmani. Moșul are grijă de ei doar o dată pe an. Noi trebuie să ne gândim la ei mereu.